Deja au acces la aceste date? Parcă le avem, dar parcă nu. Care sunt prioritățile pe partea de digitalizare? Îți ceri neapărat copia buletinului. Nu e posibilă semnătura digitală la operatorul Unite Moltelecom. Eu cred că ar fi un proiect foarte, foarte bun. Un vicepremier care răspunde de acest domeniu. Este din cauza că sistemul încă opune rezistență. Lumea așteaptă extrasele online, extrasele cadastrale online. Asta e clar că nu va fi. Playground. În fiecare săptămână cu Dumitru Ciorici. Nu știu de ce nu avem, dar era bine să fie. Așa sună vorbele unui clasic moldovean, printre altele și fost președinte al țării. Și pentru ca să nu rămânem doar la intenție, după mai bine de un an, revenim pe terenul de joacă la Playground. Primul invitat din acest nou sezon este Iurie Țurcanu, vicepremier responsabil pe digitalizarea serviciilor publice. E pentru prima dată când Republica Moldova pune accent atât de mare pe digitalizare, pe acest subiect. Motiv pentru care am decis să-l descoasem pe domnul Țurcan cât putem astăzi. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua și bine v-am găsit! Domnule Țurcan, digitalizarea este un subiect foarte vast, se poate referi la absolut orice și îmi dau seama că este un subiect continuu care probabil nu va sfârși nici în următorii 10 ani. Cu ce v-ați propus să începeți acest mandat? Care sunt prioritățile pe partea de digitalizare a serviciilor în Republica Moldova? Noi avem și justiție, avem medicină, avem servicii publice. De unde începem sau de unde continuăm și unde vrem să ajungem? Este adevărat că digitalizarea cuprinde foarte multe domenii de activitate, foarte multe sectoare. Toate sunt prioritare în contextul lor luate aparte, însă totuși trebuie să începem de la ceva ce va aduce un real beneficiu, un impact real. Și aici, în primul rând, vrem să capitalizăm pe investițiile deja făcute în digitalizare, în valorificarea celor servicii publice, celor platforme digitale în care statul deja a investit, ori ele nu sunt suficient de bine cunoscute și nu neapărat sunt utilizate în măsura în care ne-am fi dorit. Deci primul lucru la care vom atrage atenție va fi accesibilitatea serviciilor publice, inclusiv a celor electronice, și vom crea instrumente ca aceste servicii să fie accesibile atât pentru oamenii din țară, cât și pentru moldovenii de peste hotare, deci pentru cei din diaspora. Și aici mă refer la acele instrumente digitale care ne permit accesul serviciilor electronice, cum ar fi semnătura electronică, cum ar fi accesibilitatea la plățile electronice. Dar vorbim nemijlocit și de serviciile electronice, fiindcă prea mult timp am implementat digitalizări cu jumătăți de măsură. Deci parcă am implementat o serie de pași în formă digitală, dar ne-am ciocnit de anumite bariere, fie birocratice, fie de conjunctură, care nu puteau fi depășite la acel moment și care astăzi, în alte condiții, cred că le-am putea depăși ceva mai ușor. Astfel, noi am putea să simplificăm pe alocuri serviciile, făcându-le mai accesibile. Pe alocuri am putea să diversificăm canalele pentru acces la aceste servicii, iar pe alocuri, de ce nu, să extindem și numărul de servicii disponibile oamenilor. Deci asta ar fi prima preocupare, cea de a face statul mai prietenos prin serviciile sale. Și după asta mergem pe servicii specifice sau luăm zone întregi și încercăm să le digitalizăm, cum ar fi educația, medicina, justiția? În aceste zile se discută un plan de acțiuni, sunt în consultări publice planul general de acțiune a guvernului, dar se discută pe sectoare aparte. Fiecare domeniu iese la consultări cu acțiunile sale prioritare, printre care veți regăsi și acțiuni pe digitalizare. Este evident că în situația în care ne aflăm astăzi, în situația de pandemie globală, de provocări masive și pentru societate și pentru economie, vom atrage o deosebită atenție
segmentului de sănătate, deci prin intervenții digitale în acest segment, prin introducerea acelor instrumente digitale de stopare într-o anumită măsură a răspândirii infecției, fișa epidemiologică digitală, certificatul digital COVID, anumite aplicații care ar permite o trasabilitate poate a celor infectați cumva ca să izolăm sau să ne ferim de aceste focare de infecții, o trasabilitate inclusiv a pacienților în spitale, cei care au trecut prin diferite etape acolo, mă rog, vaccinare, au fost infectați, au fost preluați, fiindcă astăzi, cu părere de rău, sistemele informaționale medicale nu sunt suficient de interoperabile, nu comunică suficient de bine, mai ales având în vedere că avem o rețea de testare companii private care nu neapărat în timp real furnizează informația asta către centri și în felul ăsta, deci noi nu suntem foarte bine pregătiți în a răspunde instantaneu, a răspunde imediat provocărilor astea de sănătate. Deci vom veni cu niște îmbunătățiri semnificative aici. Evident, iarăși, pandemia își pune amprenta și în domeniul educației, atunci când trebuie să avem o generație bine formată, ori lucruri de la distanță sau instruire de la distanță nu neapărat este cea mai bună soluție, deși noi pledăm pentru utilizarea instrumentelor digitale în educație, ne dăm prea bine seama că, mai ales pentru micuți, pentru cei care trebuie să-i ajut să țină pixul în mână, să poată scrie o literă, instruirea online nu este cea mai bună opțiune. De asta vom veni și acolo cu anumite măsuri, cu anumite instrumente, unde este posibil, de a scade presiunea instruirii online și de a o face mai facilă. Toate aceste activități, mă rog, evident și pe parte de economie, atunci când vorbim că dezvoltarea sectorului economic trebuie să aibă loc indiferent de prin ce cataclisme trecem, este clar, este imperativ că acest deziderat impune și anumite intervenții pe segmentul de economie reală. Și aici venim în ajutor antreprenorilor cu crearea unor facilități pentru comerț electronic, pentru comerț online, mai mult stimulăm comerțul online decât cu prezență fizică, pentru a diminua povara administrativă atunci când interacționează cu autoritățile statului. Deci toate aceste măsuri le facem împreună cu colegii responsabili de domeniile astea, cu membrii Guvernului, Ministrul Educației, Ministrul Sănătății, Ministrul Economiei și alte ministeri. Am înțeles. Pe fiecare, poate în parte, o să revenim un pic mai târziu în discuție. Acum vreau să vă întreb despre semnătura electronică digitală. Eu îmi dau foarte bine seama și cred că foarte mulți au înțeles lucrul ăsta, că aceste servicii publice, unde este necesar să te autentifici, nu vor fi utilizate în masă de pe telefonul mobil sau de pe computer, până când această semnătură electronică nu va fi disponibilă foarte ușor de accesat pentru toți. Astăzi, semnătura mobilă este un pas înainte, mulți antreprenori o folosesc, dar trebuie să mergi la operatorul de telefonie, trebuie să faci contract, trebuie să cumperi semnături, trebuie să plătești bani. Pentru o afacere mare este un instrument care ușurează administrarea proceselor financiare. Pentru o persoană care are nevoie de semnătură de 3, 4, 5 ori pe an, este mai degrabă o povară. Am aflat la clubul de presă dedicat digitalizării că urmează să avem un Smart ID. Spuneți-ne cum planificați să introducem această semnătură mobilă în masă. Semnătura mobilă este un instrument esențial în prestarea serviciilor la distanță, întrucât ne permite identificarea persoanei și ne permite ulterior identificării să-i dăm persoanei, să-i dăm subiectului anumite drepturi sau anumite posibilități în sistemele informatice. De aceea, dezvoltarea infrastructurii de semnătură digitală este un punct foarte important în agenda ce ține de accesibilitatea serviciilor. Fără a diversifica
modalitatea de obținere a semnăturilor digitale, modalitatea, baza instrumentală cu care noi aplicăm semnăturile, va fi foarte greu de atins acele rezultate în serviciile propriu-zis. De asta, noi am făcut o analiză mai largă a situației în domeniu și am văzut că multe din acele ingrediente pe care ar trebui, sau elemente de bază pe care ar trebui să le avem, noi parcă le avem, dar parcă nu. Cu semnătură. Prea mult timp această semnătură electronică, pe ansamblu, ea a fost un subiect de comerț sau a fost de fapt o marfă în mare parte. Da? Să considera că această semnătură trebuie să fie monetizată de sine stătător. Noi vrem să venim cu o soluție care să fie ieftină în consum, deci să fie accesibilă, cu alte cuvinte, și să nu trebuiască, să nu ai nevoie de niște ritualuri foarte sofisticate pentru a o obține. Să te deplasezi undeva, să semnezi prea mult hârtii și așa mai departe. Lucrul ăsta este mai ales imposibil, chiar eu aș spune, pentru cei mulți de peste hotare. De asta, o soluție care este bazată exclusiv pe instrumente matematice, criptografice, puternice, moderne, dar și exclusiv pe soluții soft, fără necesitatea unor dispozitive la client, adică la noi, la titular, dispozitive specializate, cum ar fi tokenurile USB pe care le cunoaștem, sau cum ar fi, de exemplu, niște SIM-uri specializate care ne leagă de un anumit operator. O soluție care ne-ar descătușa în felul ăsta, ne-ar permite să avem o incluziune mai mare digitală, dimensiunea de identitate electronică sau de semnătură electronică și ne va permite, în consecință, să avem mai mulți beneficiari ai serviciilor electronice. Această soluție este acum în dezvoltare și așa cum a fost prezentat informația de care dumneavoastră dispuneți, cum ați prezentat anterior, această soluție urmează să fie introdusă în funcțiune până la sfârșitul acestui an. Ce presupune această soluție? Cum va arăta? Toată lumea e curios. Cum va arăta soluția? În termeni foarte populici, dacă putem să-i spunem. Deci o aplicație pe care... O descarci de pe App Store-urile corespunzătoare, de la Apple de la Google, da, exact, se instalează pe telefoanele noastre. Există o procedură de identificare pentru prima dată. Deci o procedură care este absolut condiționată legal, fiindcă noi nu putem să certificăm că asta este aplicația lui Dumitru. Oricine își descarcă, o aplicație, este și proprietarul telefonului. Exact. Și orice tranzacție care va fi făcută din acel moment încolo, va fi făcută din numele acelei persoane. Deci, cel puțin odată, noi trebuie să avem o certitudine sau o verificare a identității. După care noi putem să facem verificarea identității, scuzați-mă că vă întrerup, asta înseamnă că o să facă acest KYC electronic sau e vorba de niște cifre, coduri personale care vor fi introduse în aplicație? Aplicarea va fi în 2 etape. Deci va fi posibilă de downloadat această aplicație, deci aproape că fără intervenții pe cadrul legal, fiindcă dacă noi intervenim, dacă noi vorbim de eKYC, deci cu alte cuvinte de cunoașteți clientul tău în format electronic, ceea ce înseamnă identificarea și înrolarea la distanță, asta înseamnă niște modificări care trebuie să le aplicăm în cadrul legal. Astăzi, cadrul legal dictează prezența în persoană la ghișeu atunci când vrei să-ți obții fie un act de identitate, fie un act de identitate electronică, așa cum este semnătura electronică. Deci, la prima etapă, pentru toți cei care au trecut o procedură de KYC, adică atunci când și-au obținut semnătura lor tradițională și doresc să aplice la identitate electronică mobilă nouă, deci o vor face fără a se prezenta oriunde, pentru ca să îți activezi semnătura mobilă, adică dacă nu ai avut până atunci semnătură, vei putea să te adresezi la oricare centru multifuncțional din țară. Vom lărgi și rețeaua asta de locuri unde ai putea să te adresezi, că în zonele rurale s-ar putea să fie mai comod să mergi la poșta Moldovei.
Deci, cu alte cuvinte, toți cei care, oricum, prin prisma împuternicirilor datelor de către stat, pot să te identifice, inclusiv ofițerii de la poliție, de exemplu, ei când instrumentează anumite cazuri sau când cercetează anumite lucruri, ei identifică persoanele. De ce nu ar fi simplu, te-ai identificat și ți-a pus o bifă? Da, eu ți-a am verificat buletinul și ți-a pus o bifă. Am înțeles. Da, și îți faci conexiunea respectivă. Ca să traduc într-o formă simplă, cei care au semnătura mobilă sau o altă semnătură vor putea face înrolarea automată în această aplicație. Exact, de la distanță, fără a se deplasa oriunde. Cei care nu au avut până acum vreun fel de semnătură vor trebui să fie verificați cumva de poștă, centru multifuncțional sau polițist dacă va permite cadrul legal la un moment dat. Exact. Ulterior să trecem la etapa a doua, atunci când vorbim de eKYC, odată cu aprobarea legii privind serviciile de încredere, deci un proiect de lege pe care noi intenționăm să-l punem pe rol, deci acest proiect este dezvoltat de mai mult timp, în cooperare cu mai multe instituții, SIS fiind instituția responsabilă de bază. Deci acest proiect de lege va fi pus pe rol în octombrie curent, și sperăm noi să fie votat într-un timp relativ scurt, iar acest proiect prevede deja posibilitatea de identificare la distanță, așa cum, de exemplu, se practică la multe din instituțiile bancare. Când prin anumite mijloace de comunicare la distanță, subiecții sau ofițerul care trebuie să certifice identitatea persoanei și persoana nemijlocit comunică de la distanță, duc o mică conversație și să certifice identitatea. În felul ăsta se eliberează cheile de acces electronic. Am înțeles. Deci până la sfârșit de an va exista acest Smart ID într-o formă de aplicație mobilă și estimez eu, având această voință politică, că în prima jumătate a anului viitor vom avea și certificarea sau identității la distanță. Exact. Asta e și miza noastră. Asta mă duce la următoarea întrebare. Înseamnă că după ce trecem acești pași, putem vedea buletinul electronic în această aplicație, permisul de conducere și alte bucăți de plastic care le purtăm în fiecare zi aiurea? Exact. Lucrul ăsta este partea acestei aplicații. Eu aici trebuie, cred că să mai spun, să deschid o paranteză, fiindcă aplicația doar de identificare în sine, ea aduce o anumită valoare, o mare valoare, dacă vorbim de cheiță pentru accesul serviciilor publice, electronice inclusiv, însă ea în foarte scurt timp va deveni plictisitoare. Deci această aplicație despre care vorbim, această aplicație mobilă, ea va fi de fapt și cabinetul personal al cetățeanului sau portalul cetățeanului, așa cum o știm noi astăzi pe web, va fi în aplicația mobilă, cu mai multe funcționalități, mai multe posibilități. Unde pot să-mi accesez proprietățile, pot să-mi accesez, informații despre sănătate, medicul de familie și multe alte lucruri aș putea să le fac din această aplicație, inclusiv să păstrez o serie de documente în format electronic pentru a le putea prezenta celor care urmează să le prezint. Aici atenție însă, fiindcă am văzut de multe ori analogii cu unele aplicații din unele țări, inclusiv din vecinătate, aplicația DIE, de exemplu, din Ucraina. Deci accentul pe care îl punem noi, și eu cred că o să fiți de acord cu asta, este de a exclude la maximum necesitatea prezentării unor documente acolo unde statul deja deține aceste informații. Deci, faptul că eu am un document pe hârtie sau îl am pe telefonul mobil, oricum trebuie fiind să mă duc undeva și să-l prezint în persoană, deplasându-mă fizic, nu dă cea mai mare valoare. Deci cea mai mare valoare va fi atunci când noi vom face instituțiile statului să comunice în spatele scenei și să nu-mi solicite aceste documente, de care eu, dacă vorbim la modul direct, eu, de sine stătător sau în viața mea cotidiană, în comunicarea mea cu prietenii, nu am nevoie de așa acte. Eu am nevoie de ele atunci când tot statul le iau de la un cere. ghișeu și să le duc la celălalt. Da. De obicei așa se întâmplă. Exact. În plus, deci să excludem documentele de identitate sau documentele care certifică dreptul nostru de a conduce complet, tot nu va fi posibil, din cauza că
Ceea ce introducem noi, de fapt, e o măsură de a spori accesibilitatea. Deci e o cale alternativă. Ce-i drept, noi, de fapt, venim să inversăm puțin lucrurile, deci dominanta vor fi instrumentele digitale sau instrumentele electronice și alternativa va fi, de fapt, celelalte opțiuni analogice sau materiale, să zic așa. Da? Dar dominanta va fi partea asta electronică. Dar oricum, nu putem să ignorăm faptul că mulți din cetățenii noștri au nevoie de aceste documente peste hotare. Și atunci cum o să recunoască, nu știu, ofițerii din Italia sau din Grecia permisele de conducere exclusiv pe telefonul mobil prezentate de cine, copia prezentată de cineva de la noi? Oricum va trebui să aibă și forma fizică. Va trebui. Cel puțin până când statele nu-și vor alinia legile la nivel de UE ca să recunoască într-un fel sau altul documentele electronice. Exact. Până nu se va găsi o soluție de interoperabilitate la astfel de acte. În plus, mai avem și cetățenii care nu sunt suficient de bine alfabetizați digital, nu neapărat au posibilitatea să țină în telefoanele lor acele. Deși avem acoperirea cu telefoane inteligente, este destul de bună la noi în țară, dar oricum există o serie de oameni care nu pot să-i privezi de dreptul lor de a conduce din cauza că nu are telefonul unde să-și păstreze... Da, e adevărat. O ultimă întrebare la subiectul cu semnăturile. Cineva a întrebat pe chatul de pe Telegram referitor la omologarea semnăturilor cu DocuSign, Adobe Signature. Este un subiect la care ați mai vorbit în public, dar oricum am să vă rog să faceți lumină. Putem semna acte online cu DocuSign sau nu putem semna astăzi în Moldova? Ce spune legea? Legea admite semnarea oricăror acte între doi parteneri din domeniul privat și recunoaște puterea juridică a acestor semnături cu condiția că modalitatea de semnare este pusă în contractele acelor agenți. Cu alte cuvinte, legea admite și semnătura simplă, așa cum s-ar asimila DocuSign sau Adobe Sign sau alte tipuri de semnături, admite și semnătura simplă atunci când faptul ăsta că noi vom semna contractele noastre sau facturile noastre sau orice alte documente, rapoarte, le vom semna cu această semnătură, lucrul ăsta trebuie să fie scris în mod explicit în contract. Dacă acest lucru nu este în contractul nostru bilateral, atunci această semnătură ar putea fi contestată în primul rând de aceste părți, dar cu certitudine s-ar putea să fie ignorată în justiție. În justiție, să nu fie acceptată ca probă. E o altă problemă aici. Legea admite, însă aplicarea legii este una mai defectuoasă, fiindcă de multe ori, inclusiv documentele semnate cu semnătură electronică avansată, calificată, care este cel mai înalt grad de semnare, de securitate, oricum, nici aceste documente nu întotdeauna sunt luate în lucru și interpretate sau considerate cu forță juridică de către cei din justiție. Și lucrul ăsta nu este în cauza că legea este defectuoasă sau implementarea tehnică este defectuoasă. Este din cauza că sistemul încă opune rezistență, fiindcă de multe ori la noi judecățile au loc pe copii de documente, xerocopii mă refer de documente, și este perfect ok, dar documentele electronice semnate conform legii nu sunt ok. Deci aici e o boală a sistemului. Va trebui să luptăm cu asta. Aici, dacă îmi permiteți, aș putea să vin cu o măsură, să vă spun despre măsură pe care intenționăm să o punem în practică. Sperăm noi să găsim și o rezonanță și la cei care ar putea să ne mai ajute pe segmentul ăsta. Vrem să instituim o linie aparte, o linie de asistență a utilizatorilor, prin care consumatorii de tranzacții electronice, de servicii electronice, de deținătorii de documente electronice, în cazul în care nu li se acceptă anumite tranzacții de felul ăsta, să poată să raporteze astfel de cazuri și noi împreună cu o serie de specialiști putem să intrăm în contact cu acele autorități ale statului în primul rând
și să începem să luăm la întrebări. De ce nu respectă legislația? De ce ignoră sau comit astfel de abuzuri sau discriminări în raport cu cei care prezintă documentele altfel decât s-au deprins ei de decenii? Credeți că trebuie pedepsite autoritățile sau persoanele care refuză să ia în serios semnătura electronică sau pur și simplu oamenii trebuie cumva împinși din urmă să o accepte? Eu cred că, în primul rând, trebuie informați oamenii și educați oamenii, inclusiv cei care trebuie să accepte semnăturile. Deci, nu întotdeauna, eu trebuie să spun lucrul ăsta foarte clar, nu întotdeauna ignorarea acestor documente sau tranzacții electronice se întâmplă din cauza că omul are o rea intenție. De multe ori nu cunoaște anumite lucruri. Și atunci, este depășit de tehnologie cumva, da? Exact. Și atunci el, cu anumite informații suplimentare, cu anumite instruiri, poate depăși această situație. De multe ori cunoaște despre unele lucruri, însă știe că s-ar putea să fie repercursiuni, deci o reacție în lanț. El e ok, el e conștient că ar trebui să lucreze cu aceste documente în egală măsură cum lucrează cu cele pe hârtie, însă ar putea să suporte anumite consecințe de la superiorii lui sau de la alte autorități de control care îl verifică. Și atunci din frica de a nu apărea repercusiuni, el mai bine preferă varianta clasică semnat pe hârtie. Exact. Deși e adeptul digitalizării, e adeptul utilizării documentelor electronice. Deci, eu cred că e o reacție în lanț și dacă noi fixăm anumite pe uliță, inclusiv cu ajutorul presiunii societății civile, tuturor noi, cei care suntem, ne considerăm și consumatori de servicii, am putea să creăm premize clare pentru a respecta legea în digitalizare. Să trecem puțin la serviciile publice, în special cele prestate de Agenția Servicii Publice. Într-o intervenție a domnului director de la ASP, Mircea Ieșanu, el a pledat deschis pentru digitalizarea multor servicii pe care le prestează instituția. Din câte am înțeles, în colaborare cu Agenția de E-Guvernare, sunt într-un proces activ de a transforma unele procese acolo. Chiar ne-a spus că încearcă să surprindă societatea în curând cu unele inovații. Din informațiile pe care le am eu, din întrebările care au venit de la cei care ne urmăresc, lumea așteaptă extrasele online, extrasele cadastrale online, deschiderea de companii online. Înțeleg că nu e ceva un must, dar e un subiect, de ce nu, de văzut. Procuri online fără notar. Nu am nimic împotriva notarilor, să înțeleagă cei care ne urmăresc, dar senzația mea e că de multe ori notarii sunt o breaslă care apare ca a cincea roată la căruță într-un proces de semnare. Cineva îmi scrie că extrasele cadastrale cu aplicarea semnăturii electronice a registratorului, așa încât să nu fie necesară deplasare la sediul ASP pentru ridicarea actelor pe suport de hârtie. Deci există multe locuri unde se poate, nu că inova, dar simplifica procesul și pentru comoditatea și a statului și a cetățenilor. Ce ne puteți spune, ce urmează pe partea asta de servicii prestate de ASP? Sunt două dimensiuni aici, fiindcă noi de multe ori le punem toate împreună, deși ar trebui să înțelegem că există inițiative de digitalizare a serviciilor, ceea ce le face accesibile de la distanță, însă de multe ori rezolvarea multor probleme este în optimizarea serviciilor în sine, nici măcar fără a aplica anumite măsuri foarte sofisticate de digitalizare. E prin reorganizarea anumitor servicii. Întrebările pe care le pun oamenii și așteptările pe care le au oamenii de la serviciile publice sunt firești, și deznodământul multora din ele este aproape că la suprafață. De multe ori ne-am pus întrebarea, iată, și am discutat asta și cu conducerea Agenției Servicii Publice. Ne-am pus întrebarea de ce în centrele multifuncționale
în unele ungherii, de exemplu, acolo unde sunt extrasele cadastrale sau documentele legate de cadastru de obicei, este o ceață de oameni, pe când la alte ghișee nu vine nimeni, poate să nu aibă niciun vizitator pe zi. De atâta că optimizarea sau pasul pe care l-a făcut guvernul anterior introducând aceste centre multifuncționale, acest pas ar mai trebui să fie urmat de unul altul, ca într-adevăr să devină ghișeu unic și nu doar acoperiș unic, fiindcă astăzi avem ghișee separate pentru diferite domenii. Ori noi ce am dorit? Noi am dorit să ne apropiem la oricare din ghișeu și să ne se rezolve oricare din problemele pe care noi le avem în interacțiune cu statul. Ar trebui front-end-ul ăsta sau punctul de interacțiune cu utilizatorii finali ar trebui să fie regândit în forma în care se permită aplicare pentru oricare din servicii. La fel, sunt prea multe cazuri unde noi eliberăm niște documente confirmative, adică niște documente extrase, certificate, adeverințe, de tot soiul, documente care de fapt sunt niște extrase de înscrieri, de informații din sursele pe care statul deja le are. Și mare întrebare, pentru ce trebuie omului acele documente? Pentru ca să le prezinte, ca să le prezinte la oricare altă instituție din țară, atunci fie bună acea instituție din țară și iei informațiile astea la direct, fără ca să ne impună pe noi să ne ducem să stăm la ghișeele astea. Deci, iată, noi în direcția asta vom lucra și cu domnul Ieșanu, cu domnul director Ieșanu, am discutat mai multe oportunități pentru mai multe servicii, inclusiv stare civilă, inclusiv cadastru, unde am putea să intervenim, să dezlegăm aceste ineficiențe. Practic o să deschideți nodurile ca orice instituție publică și poate și private, de ce nu, să se conecteze și să-și ia aceste informații, da? Da, inclusiv private, atunci când vorbim de unele, mai ales unele... Băncile, spre exemplu. Băncile exact. solicită extrase, permanent solicită extrase. Exact, și noi ne așteptăm de la bănci să aibă o interacțiune facilă cu noi, cu antreprenorii, oferindu-le anumite credite, anumite posibilități de dezvoltare, dar ca să aplici în cazul ăsta, inclusiv la bănci, și aici e un caz aparte, atunci nu când instituțiile statului sunt rezistente la colectarea, la prelucrarea documentelor în format electronic. Dar aici vin astfel de mesaje și de la organizații private, cum sunt băncile. Mulți antreprenori ne spun că, deși știu că voi le dați băncilor informații prin M-Connect, prin platforma de schimb de date, oricum ne pun să venim cu un teanc de documente confirmative că nu știu ce. Stați un pic, băncile deja au acces la aceste date? Extrasele și alte informații de genul ăsta? Conform legii 142 privind schimbul de date și interoperabilitatea, legea adoptată încă în anul 2019, dacă nu mă înșală memoria, oricine care are nevoie de acces la date și are dreptul să acceseze anumite categorii de date, poate accesa datele astea prin platforma de interoperabilitate instituită de guvern. În felul ăsta, inclusiv notarii pe care i-am spomenit anterior, în felul ăsta, băncile, solicitând informația de la M-Connect, este o procedură acolo, evident, de semnează anumite acorduri, solicitând informația asta, nu mai este cazul ca să fie această informație cerută de la și eu înțeleg că băncile nu se grăbesc să se conecteze cu această platformă sau nu vor, sau unde apare problema? Iarăși, problema apare în stereotipurile pe care într-atât de mult s-au înrădăcinat în interacțiunea noastră ca cetățeni cu oricare altă instituție, fie de stat, fie privată. Îți ceri neapărat copia buletinului, ceea ce de fapt e o ilegalitate. Te mai pune și să o mai și semnezi câteodată holograf, că da, că e atac. E conform cu originalul. Da, că e conform cu originalul, de parcă noi am putea să certificăm un astfel de lucru, tehnic vorbind sau juridic sau strict în parametrii ăștia. Deci sunt niște cutume pe care și băncile le aplică de rând cu acei funcționari pe care încă nu văd. Eu nu zic toate băncile. Chiar avem un dialog foarte bun cu o serie de bănci care ne surprind prin inovațiile lor și cred că o să fie discuție și pe tema
băncilor sau comerțului electronic sau alte... Am câteva întrebări și la subiectul Dacă aveți întrebări și la subiectul ăsta, atunci cred că în contextul celor discutăm. Dar, deci noi, îndemnul este pentru toate organizațiile de stat și private care oferă servicii publice în masă, pentru cetățeni, pentru antreprenori, să se conecteze la platforma M-Connect, să ia de acolo date și să nu facă din noi poștași. Cât privește aceste extrase, înțeleg că, iarăși, ca să traducem, aceste extrase vor fi eliminate total, vor fi digitalizate. Din câte am înțeles, domnul Eșanu spunea că încearcă să gândească o procedură prin care oamenii să le primească electronic, semnate electronic și să facă ce vor cu ele, dacă și-au nevoie, le printează, le duc, dar în mod normal ar trebui să fie digitale. Se referă la toate tipurile de extrase pe care le oferă ASP-ul sau doar o parte dintre ele? Deci, noi când spunem digitalizarea acestor documente, noi ne referim la toate, însă și aici trebuie să avem în vedere o anumită etapizare. Deci, astăzi, de la hârtie, să trecem imediat la excluderea acestor documente, o facem acolo unde e posibil, dar pentru toate este puțin fezabil lucrul ăsta. Deoarece noi imediat vom bulversa întreaga piață. Eu nu zic că lucrul ăsta nu trebuie, trebuie să lucrăm și să insistăm la excluderea lor, fiindcă documente informații pe care statul le are, trebuie să fie consumate direct de la stat și nu din alte părți. Însă, la prima etapă vom converti în format electronic acele documente care astăzi trebuie să fie oferite pe hârtie, se oferă pe hârtie. Deja e un plus, întrucât nu este neapărat să te deplasezi, să depui, să-ți obții acel document și nu este neapărat să-l obții deplasându-te. Mai mult, nu este neapărat ca să-l depui undeva sau unde ai nevoie să fie consumat acest document, nu este nevoie să-l duci iarăși în mod fizic. L-ai transmis prin e-mail sau la discreția ta. Însă, tipurile de documente, încă o dată repet, acele documente care se bazează pe niște înscrieri oficiale în sursele de date administrative, ele trebuie să fie exclus complet. Nici măcar în format electronic. Ele nu trebuie să existe. În format electronic sau în format pe hârtie chiar, vor fi eliberate la solicitare explicită a persoanelor, mai ales în cazurile când au nevoie de aceste documente peste hotare. Fiindcă acolo, iarăși, revenind la când se va găsi o soluție interoperabilă cu toată lumea sau cel puțin cu piețele mari în care Republica Moldova are prezență mare sau interes de cooperare, atunci vom vorbi și de excluderea lor completă. Dar acum vorbim doar de... Fiindcă ați pomenit de termenul ăsta fără hârtie, îmi amintesc că acum cred că vreo 6 ani, într-un guvern precedent s-a vehiculat acest scop. Vrem să avem un guvern fără hârtie. Și chiar se încercau să se înainteze pe anumiți termeni, pe anumite scop, într-un an, în 2. Acum suntem după vreo 6 ani. Avem mai multe servicii publice. Avem un vicepremier care răspunde de acest domeniu. Dumneavoastră credeți că este posibil, nu știu, într-un an, 2, în guvern să fie exclus hârtia în mare parte? Pentru că înțeleg sunt anumite momente în care poate e necesară hârtia, dar să zicem 70% să fie exclusă? Există premizii? Este posibil? Dacă da, vreau să știu detalii, dacă nu, de ce nu? Pentru noi nu există răspuns, nu este posibil. Este posibil și deznodământul acestei probleme iarăși nu este în tehnologie care nu ne este accesibilă nouă ca țară sau este în modalitatea de gândire a multor din funcționari. Trebuie să certificăm faptul că s-a avansat destul de bine pe segmentul ăsta de a digitaliza procesele administrative. Astăzi nu mai circulă hârtie așa cum circula pe vremuri între două ministerii care se află la 300 de metri unul de altul, mesajele să ajungă în 3 zile pe hârtie împlicuite și așa mai departe.
nu funcționează lucrurile așa, există sisteme de circuit a documentelor, deși sunt simpluțe, prea simple pentru necesitățile administrative, dar oricum rezolvă o bună parte din întrebări. Neapărat trebuie să facem următorii pași. Cei pe care colegii noștri din Parlament deja i-au făcut și în Parlament a fost introdus un sistem de prelucrarea a tuturor inițiativelor legislative în format electronic. Examinarea în comisie, adoptarea legilor, inclusiv votul acestor legi în format electronic, fără a utiliza hârtie, procese bazate pe hârtie. Credem noi că acest sistem va fi pus în funcțiune în perioada următoare, așa cum a fost pus în funcțiune recent și votul electronic în Parlament după atâția ani. În anul 2021. Așa, după atâția ani de implementare. Și în guvern intenționăm să digitalizăm procesul ăsta de creație legislativă. Va fi asta o realizare pe următoarele 6 luni sau va fi pe un an de zile, o să vedem, dar termenul e pe aici, nu ar trebui să dureze prea mult. Domnule Țurcanu, acum aș vrea să vorbim un pic despre viziuni. Am atins subiectul ăsta referitor la educație și medicină. Practic, avem școli, avem instituții de educație în fiecare localitate din Republica Moldova. Avem instituții de acordare a ajutorului medical. Îmi dau seama că foarte multe procese au loc acum pe hârtie. S-au încercat, au fost unele tentative de a digitaliza, de a crea o infrastructură IT pentru sistemul de medicină. Acum văd că se încearcă, anumite companii private tot încearcă să gândească hub-uri pentru lecții online. Dumneavoastră, cum vedeți dezvoltarea acestor două domenii foarte importante, și medicina și educația? Le vedeți ca o platformă care trebuie să o construiască statul pentru fiecare dintre aceste domenii? Credeți că ar trebui invitate și companiile private să participe la crearea acestor softuri de gestionare a sistemelor? Sunt curios să ne spuneți mai multe la acest subiect. Dacă e să ne referim la aceste două sectoare pe care le-ați menționat, sănătatea și educația, sunt două sectoare în care se poate inova destul de mult. Însă toate aceste inovații digitale, și nu doar digitale, inovații educaționale, oricare, inclusiv de instrumente de telemedicină, ceea ce înseamnă de fapt o reorganizare a medicinii, ele vin în sprijinul sectoarelor nemijlocite. Deci conținutul de bază este generat de specialiștii din acele sectoare, din specialiștii în sănătate, de viziunea lor încotro ne mișcăm pe domeniul ocrotirii sănătății, pe domeniul instruirii persoanelor, igienei, sanitariei și multe alte lucruri care contribuie la o stare de bine, la o stare de sănătate a populației. La fel și pe partea de educație. Deci cei care, oricât de multe instrumente digitale om avea, dar dacă nu avem niște profesori buni, care să-i plătim bine, pe care să-i ținem aici acasă și care să ne crească nouă generație de moldoveni, atunci va fi foarte dificil. Asta e alt subiect, migrația. Asta e deja ține de politicile guvernului. Sunt toate legate una de alta. Deci dacă nu avem niște condiții bune de trai aici, fiecare sector contribuie la asta. Economie, digitalizare. Eu cred că dacă am avea un confort suficient de bun aici, am avea o transparență pe care iarăși digitalizarea contribuie și la asta. Și dacă am avea anumite condiții sociale, iarăși, generate cu contribuția tuturor sectoarelor aici în țară, ar fi mulți din cei care și-ar pune întrebarea, dar trebuie el să plece peste hotare să accepte niște provocări, niște necunoscute pe care acum ai forțat să le accepte. Deci probabil că ar fi mulți din cei care s-ar gândi să rămână aici în țară. Ceea ce ține de educație. Am avut ocazia, am mai discutat și cu mai multe persoane din acest domeniu. Eu cred că nu vreau acum să fie considerat acest îndemn ca o tragere a jeraticului la turta noastră, la digitalizare.
Dar eu cred că noi ar trebui să ne gândim ca țară care este strategia noastră de dezvoltare durabilă pe un termen mai mare decât 10 ani chiar, da? În timp în care se formează nouă generație. Noi ar trebui să înțelegem că noi fiind o țară relativ mică, fără resurse naturale, avem o poziționare strategică, dar alt capital decât capitalul uman, noi nu-l avem. Și dacă noi nu o să investim într-un domeniu în care piața de desfacere este lumea întreagă, așa cum este IT-ul astăzi sau telecomunicațiile, noi nu avem șansă să creștem, să ne dezvoltăm strategic ca țară. Țara noastră are toate premizele cu o educație, cu o orientare profesională, orientare în carieră bine pusă la punct, are toate premizele să devină un centru de dezvoltare, de inovare, așa cum sunt unele țări micuțe în Asia, cum ar fi Singapore, de exemplu, sau cum ar fi altă țară care a știut să aprecieze anume această dimensiune. Cu toată stima și respectul către alte profesiuni, dar toate restul profesiunilor, luăm de exemplu juriști, care avem suficienți, domeniul lor de aplicabilitate a cunoștințelor lor este pe teritoriul Republicii Moldova. Sunt din ăștia care au studiat dreptul european. Bine, o fi să mai extinde la nivelul european. Însă, cei ce fac IT-știi, piața de desfacere este lumea întreagă. Specialistul de aici din Moldova poate lucra cu oricine din Statele Unite sau din China sau din India sau în egală măsură. Da, este adevărat și din câte am văzut cifrele cu privire la veniturile în bugetul de stat sunt într-o creștere uimitoare pe ultimii 7 ani, mai ales după ce s-a creat platforma Moldova IT Park. Da, și suntem competitivi în domeniul ăsta. Am să mai revin o dată la întrebarea asta. Credeți că acest layer, fundamentul pentru sistemele soft din educație și din medicină, ar trebui să-l creeze statul sau ar trebui să invităm și privații să contribuie aici? Sau noi creăm layer-ul și invităm să se dezvolte module, să invităm privații să dezvolte anumite module? Cum vedeți partea asta? Colaborarea cu sectorul privat este una arhi-importantă. Lucrul ăsta noi l-am practicat fiind în digitalizare până acum, deci toate dezvoltările au fost făcute împreună cu sectorul privat. Dacă să răspund direct la această întrebare, eu cred că statul ar trebui să-și definească scopurile, obiectivele, unde vrem să ajungem ca stat, cu ajutorul sectorului privat, pentru că din sectorul privat vin multe inovații, multe idei, multe lucruri care pot fi puse cap la cap ca să ne creăm acel deziderat sau acel model ideal către care noi, sau model dorit către care noi dorim să ajungem și neapărat împreună cu sectorul privat să lucrăm ca să atingem acest obiectiv. Nu poate fi vorba despre o dezvoltare a acestor sectoare exclusiv cu participarea statului. Nu poate fi vorba, întrucât potențialul statului astăzi este unul care este, dar chiar în țările foarte dezvoltate. Nu poate fi, mai ales în educație. Ce specialiști o să educăm noi dacă sectorul privat o să fie decuplat la procesul ăsta educațional? Nu o să aibă nici măcar posibilitatea să pună umărul ca să creeze noi specialiști. Ce fel de specialiști sunt necesari pe piață? Deci, dialogul cu sectorul privat este unul indispensabil de procesul de dezvoltare a țării. Da, și mai ales că cumva cei mai mari producători de soft, de hardware, nu sunt din Moldova, sunt companiile americane, companii japoneze, germane, chinezi vin foarte puternic din urmă. Apropo, noi cum ne poziționăm în realitatea asta foarte sensibilă în care s-a pomenit lumea când Statele Unite încearcă să facă un mic blocaj pentru companiile chineze? Noi cum stăm? Adoptăm formula americană sau ne poziționăm ca și europenii și încercăm să lucrăm cu toți, să fim, cum ar veni, echilibrați? Noi suntem condamnați să lucrăm cu toți, fiindcă și nu știu dacă lucrul ăsta trebuie să fie vreodată gândit altfel. De atâta că țara noastră este
dialogul pe care îl ducem noi, cu alte cuvinte, dialogul pe care îl ducem noi cu companii multinaționale este total diferit de dialogul pe care îl poartă Statele Unite, Marea Britanie, țările europene, chiar vecinii noștri, de exemplu. Da? Noi suntem o piață mult prea mică pentru a fi atractivă pentru cei pe care noi dorim să-i vedem pe această piață. De aceea, noi trebuie să fim mai inteligenți ca multe din țările puternice, care să putem să generăm valoare, așa cum o fac ei, dialogând cu luând cei mai buni din fiecare parte a lumii. Luând cei mai buni din fiecare parte a lumii, exact. Nu ne putem permite luxul ăsta să ignorăm o parte sau să favorizăm o altă parte. Deci trebuie să fim foarte pragmatici și echidistanți în dialog. Totodată, trebuie să înțelegem de ce unele state manifestă o astfel de comportament sau fiindcă de multe ori, foarte de multe ori, se invocă niște lucruri subtile, așa, ele nu sunt întotdeauna foarte vizibile, dar, de exemplu, digitalizarea este asociată și cu securizarea tuturor sistemelor, infrastructurilor informaționale, fiindcă este foarte ușor să erodezi încrederea în aceste servicii dacă nu ai asigurat un anumit grad de securitate. Orice scurgere de informații, orice cedare a unor infrastructuri furnizate de către sectorul privat, companii, cu diferită proveniență, poate duce la compromiterea a unei idei întregi. A unei idei întregi. De asta trebuie să fim atenți în selectarea soluțiilor digitale, fără a face distinții că ele vin din China sau vin din Statele Unite sau vin din Rusia sau vin din alte țări. Deci trebuie să fim atenți când selectăm și ce cerințe punem pentru aceste sisteme, indiferent de proveniența lor geografică. Domnule Țurcanu, avem și foarte multe întrebări de la urmăritorii de pe Telegram. O să încercăm acum să mergem rapid într-un quiz, pentru că avem aproape o oră de când discutăm. Dar sunt curiozități, la unele știu și eu răspunsul, dar oricum, dacă dumneavoastră sunteți invitat, cred că este bine să vină răspunsul de la o autoritate. Când voi putea achita cu cardul, când voi putea transfera bani oricui din țară știind doar numărul de telefon mobil? E o chestie care ține de dumneavoastră sau mai puțin de bănci? Sau mai mult de bănci? E o chestie care ține, e o preocupare colectivă la mai multe organizații, inclusiv vom fi prezenți și noi în acest grup de lucru. Cred că cu implementarea directivelor europene ce țin de plăți, PSD2. PSD2, asta era următoarea întrebare. Lucrul ăsta va fi posibil. Deci noi vrem să adoptăm și noi această directivă. Absolut. Un termen? Această inițiativă este generată și cultivată de către Banca Națională. Trebuie să întrebăm pe dumnealor când o să pună pe rol această... Ei sunt lead-ul pe subiectul ăsta. Da, pe segmentul plăților ei sunt lead-ul. Totodată, aici trebuie să vă spun că noi anul trecut am implementat un mecanism prin care, începând cu 1 ianuarie 2021, toate alocațiile, toate prestațiile sociale se plătesc prin intermediul serviciului de plăți MPay, în baza identificatorului numeric personal. Deci, astfel, în baza numărului de telefon va urma, dar pentru a face anumite plăți pentru o persoană în baza IDNP-ului, lucrul ăsta este mai fezabil, mai posibil și ar putea fi implementat chiar în perioada Oamenii, știți, se iau cumva după trendul care există astăzi la cele mai mari fintech-uri din lume, aceeași aplicații Revolut și alte proiecte similare, deci totul funcționează instant, selectezi persoana care vrei să-i transmiți banii și în 2 secunde el primește cumva alerta că i-au venit bani în cont. De PSD2 mi-ați spus, eu înțeleg că într-un termen de un an am putea să vedem ceva mai palpabil pe subiectul ăsta, dar BNM oricum urmează să dea verdictul. Da, exact. BNM urmează să promoveze această inițiativă. Aici aș vrea să menționez un lucru de plăți, fiindcă ați menționat și Revolut și alte, și am urmărit și opinia mai multor ascultători ai dumneavoastră, urmăritori ai dumneavoastră. Deci sunt multe inițiative care
nu țin de nemijlocit de mandatul guvernului sau chiar a statului. Multe din inovațiile, mai ales pe domeniul plăților, se generează sau sunt prestate, serviciile astea sunt prestate de către sectorul privat, de peste hotare. Inclusiv Revolut, PayPal la o anumită vreme, Skrill, alte platforme de astea de plată. Ei, dacă văd o piață atractivă, ceea ce noi nu suntem de altfel, dar dacă ei văd anumite avantaje economice, ei acolo vin. Deci să-i chemi tu, să nu-i chemi. Deci noi oricum am făcut demersuri, noi am făcut, depunem eforturi ca să-i atragem. Însă nu întotdeauna giganții cum ar fi Apple, Google, cu Apple Pay, Google Pay, deci ei vin de atâta că noi îi invităm. E o chestie de comisioane, de câte am înțeles eu, pentru că ei vor cam 90% din comisioane și băncile noastre nu prea sunt de acord să lucreze în acest format, pentru că piața e mică și așa mai departe. Asta este. Deci, de asta am avut câteva întâlniri cu colegii noștri de România, de la Autoritatea pentru Digitalizarea României și cu alți membri din Guvernul României și discutăm, poate am putea să cooperăm, să ne alepim și noi la acele negocieri. Să ne ia sub umbrela lor. Să ne ia sub umbrela lor și atunci să mărim scara, atractivitatea noastră ca piață. De ce nu e posibilă semnătura digitală la operatorul Unite Moltelecom? Ține de societatea pe acțiuni Moltelecom să înainteze pe acest domeniu. Acordul de implementare a acestei semnături mobile, acestui serviciu, a fost semnat inclusiv cu Moltelecom. Însă la acel moment de timp ei au considerat că nu este fezabil sau nu este rentabil din punct de vedere nu a fost economic. interesant economic pentru ei. Exact, asta având un număr relativ mai mic de utilizatori. Poate că astăzi își vor reconsidera opțiunea, având în vedere efortul versus venit nu era rentabil la acel moment. Exact. Așa, ce se aude cu Stripe, Braintree, ați vorbit de sistemele de plată. Apropo de sistemele de plată, atunci când s-a lansat Revolut în România, am contactat managementul din România și îi întrebam, planificați cumva să veniți și în Moldova sau să extindeți serviciile în Moldova? Și răspunsul lor a fost simplu, dar și m-a uimit un pic. Deci ei au spus că nu planificăm să venim în Moldova, pentru că Moldova nu este parte a unei zone economice este europene, ceva de genul ăsta. South Economic East Area. Cât e de complicat să ajungem în zona asta? Cred că eu ține o chestie de politică și de indicatori economici sau e doar politică aici? Poate știți. Nu sunt sigur că întrebarea e către dumneavoastră. Deci, unele detalii le cunosc, la altele trebuie să ne mai documentăm. Știu cu certitudine că toate aceste sisteme de plăți ele intră într-o zonă unde au anumite garanții, au anumite certitudini. Însă, inclusiv sunt anumite precondiții pe care statul le oferă, inclusiv prin KYC, de exemplu, fiindcă nu vine niciun ofițer de la Revolut aici să facă identificarea în prezență fizică. Deci, atunci când o să le creăm aceste condiții, și în plus, o să avem aceste garanții cumva oferite ca zonă stabilă economică, zonă fără fraude masive și știm am înțeles. Ce faimă avem noi, deci în momentul ăsta cred că va fi și dialogul mai simplu. Deci trebuie să înaintăm un pic pe partea legislativă cu partea de pachetul de legi de digitalizare exact. Și să punem la punct procesele în justiție astfel încât să fim credibili în fața unor parteneri străini. Ăsta e răspunsul pe scurt din câte înțeleg. Proces deja demarat. Ok. A rămas doamna Sandu să se lămurească cu justiția. Bun. Votul online. Am avut o discuție zilele trecute pe Telegram, unde a participat și domnul Victor Guzun, a fost ambasador în Estonia, s-a stabilit acolo, e o țară foarte tehnologizată deja din punctul ăsta de vedere. El vede posibilitatea de a introduce votul la alegeri în 2 pași. Pilotarea procesului pe teritoriul Republicii Moldova la următoarele alegeri și deja la alegerile prezidențiale sau următoarele alegeri parlamentare, introducerea votului pentru toți cetățenii care vor să voteze online. Dumneavoastră, ce spuneți?
Știu că e sensibil subiect și e interconectat mult cu politicul. E sensibil, Dar e important. Important, absolut important, pentru că este un subiect care a fost ridicat aproape la fiecare discuție, când, mai ales printre exercițiile astea electorale de care am avut parte ultima perioadă. Din punct de vedere tehnologic, mai ales cu accesibilitatea semnăturii electronice, noi, cu sporirea acestei accesibilității semnăturii electronice, noi suntem pregătiți și vom fi și mai pregătiți cu această semnătură în funcțiune. Problema nu este în o soluție digitală. Problema este în maturitatea societății noastre și mai ales a clasei politice să accepte acest vot exprimat prin internet. Când vorbim de votul electronic, avem în vedere vot cu mijloace electronice, dar în mare parte noi aici vorbim votul de la distanță, adică votul prin internet. Există un grup de expertiză care identifică mai multe posibilități sau la diversificarea votului, inclusiv prin extinderea perioadei de vot, prin vot alternativ prin corespondență, inclusiv se discută despre posibilitatea asta de introducere a votului prin internet. Am exprimat și pe această platformă de mai multe ori teza asta, că noi suntem gata, tehnologic, urmează să pregătim societatea. Și acolo se discută, să pregătesc și anumite modificări legislative, cu politicul trebuie să fie discutat. Închipuiți-vă dumneavoastră când noi avem acum, când se numără voturile pe hârtie și oricum se contestă anumite lucruri. Aici o cutie neagră în care vin niște informații și din care ies rezultatele votului care va determina soarta țării pe următorii 4 ani. Și trebuie să ai încredere în asta. Trebuie să ai încredere în ea. Oarbă. Exact. Cum asigurăm noi acest lucru? Noi tehnologic, dacă desfacem toate piulițele acolo, noi o să, un cerc restrâns de oameni, o să știm și o să înțelegem că tot funcționează așa cum trebuie, cu blockchain, cu consistență, cu securitate, cu tot ce trebuie. Însă cum îl convingem pe cel din stradă că votul lui, într-adevăr, a fost exprimat și a fost calculat exact așa cum el a fost calculat? De asta și votul... Eu cred că în privința societății ea s-ar putea să se maturizeze foarte repede. Eu mă tem că politicul este cel care nu o să vrea să se maturizeze. Înțeleg că există o voință politică acum de a parcurge sau de a merge rapid pe calea asta și de a adopta, de a modifica legislația, de a împinge lucrurile pe subiectul ăsta. Eu sper că va rămâne entuziasmul la fel de înalt. Eu nu cred că societatea sau oamenii care se află în străinătate, oamenii care nu pot veni la secția de vot, vor avea reticență de ce să nu utilizeze un anumit serviciu. Eu cred că politicienii vor fi cei care vor pune foarte multe întrebări, vor vrea să controleze procesele, vor vrea să verifice de ce nu. Iată cum a avut loc acest proces de vot, ce s-a întâmplat în cutiuța aia neagră, cum spuneți dumneavoastră. Exact. În mandatul acestui guvern, noi ne-am pus ca obiectiv să implementăm, în primul rând să facem o analiză a ce înseamnă votul prin internet cu toate constituentele lui și să pregătim deja societatea și clasa politică pentru trecerea la votul prin internet. Inclusiv pilotarea la un exercițiu electoral ulterior, pilotarea acestui la alegerile locale, într-un oraș mai mare, la Cahul, la Bălți, cred că, sau în Chișinău, de ce nu? Ar fi un exercițiu foarte interesant. Da, este în programul de activitate a guvernului, este trasat. Că va fi asta în următorul an, asta e clar că nu va fi în următorul an acest vot implementat, vot prin internet implementat, dar pe perioada mandatului acestui guvern, inevitabil vor fi progrese înregistrate la acest capitol. Ați menționat un cuvânt cheie foarte popular astăzi printre investitorii în criptovalute, blockchain.
Am un mesaj de la moldovenii care investesc în criptovalute, așteaptă legalizarea criptovalutelor în Moldova și impozitarea lor, nu știu, într-o formă, hai să zicem, relativ redusă pentru ca oamenii să înțeleagă că asta e legal. Foarte mulți se confruntă cu problema că au transferat banii către burse, au făcut anumite profituri și când vor să întoarcă banii înapoi, au foarte multe întrebări la bănci. Că apară ca și cazinouri. Băncile nu prea sunt de acord să le dea banii. E un proces destul de anevoios. Care e viziunea dumneavoastră referitor la legalizarea criptovalutelor? Și în general, poate este cazul Moldova să aibă propria monedă digitală? Cum vedeți dumneavoastră tot subiectul ăsta? Iarăși este un domeniu care ține mai mult de activitatea băncii naționale, de a recunoaște criptomonetele ca instrumente de plată sau instrumente valutare, așa cum derând cu celelalte valute, așa cum au făcut-o unele țări, nu multe, dar s-a făcut această echivalare într-o serie de țări. Noi suntem gata să contribuim cu tot ce ne stă în puteri pe dimensiunea guvernului ca toate mecanismele, ca această recunoaștere și aceste transferuri despre care dumneavoastră vorbiți să fie facile și să fie comode de efectuat fără dificultățile pe care le întâmpină astăzi oamenii, dar iarăși este de domeniul de reglementare a băncii naționale. Ar trebui, cred, să avem un dialog mai clar cu Banca Națională, să înțelegem ce viziune au ei asupra lor. Ceea ce privește criptoleu, a fost o inițiativă destul de bună și, niște dezbateri. Am dorit la un anumit moment chiar am găsit și niște investitori, apropo, într-o anumită perioadă, ceva de trecut, dar cred că dacă am revigorat subiectul ăsta, cred că am putea să relansăm aceste proiecte. Deci o inițiativă prin care să generăm o anumită masă monetară, să o generăm în criptoleu. Nu o valută speculativă, așa cum este un echivalent al leului. Un leu electronic să fie egal cu un leu pe hârtie. Exact. Dar care ne-ar da posibilitatea să automatizăm anumite tranzacții prin smart contract, prin diferite alte tehnologii care ne va permite să, în primul rând, automatizăm tranzacțiile, doi, garantăm consistența relațiilor sau acestor tranzacții și trei, avem și un grad de siguranță, întrucât vorbim despre niște valute, de o valută sigură. Iarăși, asta fiind doar la nivel de idei, trebuia să fie consultat pe o platformă mai extinsă cu banca, s-a mai schimbat guvernele, ba unul, ba altul și iată, în acest moment încă nu avem o viziune clară asupra. Dar eu cred că ar fi un proiect foarte, foarte bun, din ce perspectivă, inclusiv din cauza că noi avem, iarăși fiind o țară mică, nu suntem foarte, foarte competitivi și atractivi pentru sistemele internaționale de plăți. Ori asta ar crea premiza creierii unei infrastructuri de plată națională care ar reduce mult din comisioanele pe care noi astăzi le plătim atunci când facem transferuri bănești de la o persoană la alta. Și unde mai pui că blockchain-ul ar putea fi utilizat ca și în structurile de stat ca o metodă de luptă cu corupția? Deci toate procesele să fie automatizate, să nu mai existe influența asta umană? Este adevărat, noi utilizăm tehnologii de consistență, deci nu neapărat blockchain în definiția lui canonică, fiindcă dacă ne uităm tehnologic la cum se realizează un blockchain, el trebuie, în primul rând, trebuie să fie distribuit, numărul trebuie să fie foarte multe noduri ca să fie o majoritate de noduri, de altfel sistemul poate fi compromis într-o anumită măsură. Însă efectele pe care le dă această tehnologie și înlănțuirea asta pentru a genera consistență și autenticitate înscrierilor, documentelor care sunt stocate pe blockchain. Astfel de tehnologii noi deja aplicăm, inclusiv în serviciul guvernamental de jurnalizare. Deci, practic, acolo să scoți o înscriere de acolo și să zici că un astfel de eveniment nu s-a produs, nu este posibil. Domnule Țurcanu, planurile sună promițător. Vă dorim succes și vă aștept ori de câte ori
Sunt subiecte, noutăți legate de acest domeniu care ne-ar face viața tuturor mai ușoară, mai simplă și mai ieftină, de ce nu? Mersi! Și eu vă mulțumesc mult pentru interes față de procesele demarate de guvern pe domeniul digitalizării. Vă mulțumesc și pentru eforturile pe care clar le depuneți pentru a crea acea masă critică de interes în rândul societății pentru digitalizare și în eforturile dumneavoastră pentru a face lumea mai bună. Vă mulțumesc și eu foarte mult. Mersi, asta a fost tot, prieteni. Dacă v-a plăcut această discuție, dați tare pe butoanele cu like și scrieți-mi la comentarii ce alți invitați ați dori să vedeți la aceste emisiuni. Voie bună! Playground. În fiecare săptămână cu Dumitru Ciorici.